Meine liebe Kinder, Kameraden. Hai, mein Crăciun, Führer! Gut. Da lockere Pausen, bitte. Name du? Cornelius Stella Modreanu. Hai! Du bist Kapitän Fiergarden. Wie viel Ani hast du? 8 ani, Herr Crăciun. 6 executați, 2 suspendați și 3 evadări. Bravo, Cornelius, bravo, bravo, bravo. Acum, mein liebe Kinderkameraden, ich adus la voi viele und kleine Puschkulitzen. Eine kleine Puschkulitzen, andere Puschkulitzen, andere kleine, schön. Acum singen ein schön Lied, O Tannenbaum. Ein, zwei, drei, vier. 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 Giskenpass, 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 Giskenpass. Schön, schön, schön. Schön, schön, Giskeratze. Halt! Sabotage! Warum greșește ducadența? Ich habe Blattfuß. Hat Blattfuß. Gut. Ich propun eine Wessel-Distraktion. Die Baba Warben. Tragem auf Shorts. Ententina oder Rakatina oder Rakatikata. Ellen Bellen. Buff. Du bist Baba Warben. Baba Warben. Gut. Legem la ochi. Wir ne ascundem, iar du găseștem. Gut. Stai aici. Apă, Wasser. Apă, Wasser, Feuer! Meine Damen und Herren, ich bin Obermântuitor. Camaraderii sus, purtat cruce. Ich, Zlastic, statul ist ich, Heil! Hai, Hitler! Danke. Ich liebe mult. Die Größe, Tante Europa. Ja, din acest cauze am venit de prin nămeț se aduce daruri multe la fetițe și băieți. Gut! Dar ich dorește fericire für Rumänien și vom face la voi mutuali și ajutor mult avantajos. Noi luăm de la voi schön grâu, un guten petrol și dăm la voi în schimb Gestapo papier. Hai, Hitler! Gut. Für Draga
Nasz popor Rumänien! Mein Cadou ein deutsches Kolibri! Solid Grati, solid Oberlicht, Ozelkrupp. In diese Kolonie punem micuț Românie ciocârlie. Zu Haus, Kai! Hai, Hitler! Good, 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 good. Voi, meine Kameraden Tiergarten, trebuie imediat ieșit din coip și făcut ordine români și golii. Trebuie început vânătoare contra politică păsăriche, care deschide pris contra Deutsch Vultur. Caput! Eu nu admit de la voi explicațiuni. Tras cu pușca nu la foc, păsăriche cu noroc. Nein! Orice păsăriche antifașist trebuie jumulit, părlit, Achtung, atrag la voi atenție. La mine, cei în gușă și în cătușe. Hai! Hai, Hitler! God, God, God. Noi punem multe baze pe voi, rumeni, militari și baze. Noi foarte atașați de voi și vrem să atașăm și pe voi la noi. Înfrățire, Brudușa. Noi nu place actuale name la romeni și orașe. Ploiești, București, Mărășești. Noi vrem Botezire. Ploiești în stat, București în Berg, Mărășești în Dorf. Und andere frotzești name. Ich habe și alte gânduri für Rumänien. Dar, dragii Führerului, s-a făcut târziu și Moș Crăciun trebuie să facă kleine vizit la alte kleine națiuni. Haida! Haida! Für Kinder Tschechoslowakisch, ich pregătit ein drăguț cățel polițai, legat mit Schönlese, de care legat ai simpatische Gauleiter SS, de care legat 3 Division SS. Go! Vom cânta auf Praga celeber Lied. O Tannenbaum, o Tannenbaum, o Tannenbaum, o Tannenbaum, mit ramuri de măsline. Hai, hier! In mein Kolindenplan ist ein kleiner Visit zu Frau Polonia. Mit 100 Pianisten-Bataillon. Care să execute poloneza și pe polonești. După ce-i dau cadou și șturm nepoțelului meu, Franz. O, Franțe! Nach Moskau! Aici ordon gros în ploaie, soldați Luftwaffe, îmbrăcați mit matrioșen, mit parașuten, care cum vedem bolșevic, poc, poc, Kazachok, poc, poc, Kazachok, poc, poc, Kazachok, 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 poc, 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 poc. Haida! Haida! La mine ein Mann, ein Wort, ein Mord. Mein Großvater Dumnezeu God, pus în capul poporului meu, să fac Reich, Reich, Reich. Ați înțeles?
mulțumesc. E bine că ați râs de prostie, de minciună, de ridicolul sălbăticii. E bine, dragii mei. E bine să râdeți. Și după ce eu nu voi mai fi, să vă fac să râdeți. E bine. E bine. Și poate că râsul nu e de ajuns ca să stea în calea batjocurii, în calea sălbăticii. Poate mai trebuie și altceva. Nu poate. Sigur, trebuie scopriți. Opriți să vândă țara asta lui Hitler. Opriți să o omoare. Opriți să o trăvească sufletele tinerilor. Opriți să facă din țara asta noastră frumoasă și bună un lagăr de concentrare. O pușcărie. Opriți să facă din poporul român o victimă sau un călău. Opriți ciuma verde. Tăiați calea lui Hitler. Dacă vreți să vă bucurați. Dacă vreți să râdeți. Dacă vreți să rămâneți oameni. Repede pe scaun, picăturile. Cortina, trageți cortina.